Salut! Ce faceți? Bine ați venit la un nou video în Python. Astăzi, cum v-am zis din videoul trecut, vom vorbi despre funcții. Vom afla ce sunt funcțiile, la ce se folosesc, sintaxa funcțiilor și cum se execută. Bun, ce sunt funcțiile? Funcțiile sunt un grup de linii de coduri grupate în blocuri de coduri, care funcționează ca o unitate realizând o sarcină specifică. O să vedem mai departe în curs că aceste sarcini se pot divide în sarcini mai mici sau în subsarcini. Funcțiile în Python pot sau nu returna valori. Astea la fel o să le vedem de-a lungul cursului. Funcțiile în Python pot conține parametri și argumente și funcțiile pot fi sinonime cu metode doar atunci când se găsesc definite într-o clasă. La ce se folosesc funcțiile? Funcțiile se folosesc pentru reutilizarea codurilor. Este foarte dificil să credem că un program se poate realiza fără funcții. Se poate realiza, dar ne este mult mai ușor să folosim funcțiile. Sintaxa funcției în Python este foarte simplă. În primul rând avem def în fața numelui. Def este un cuvânt rezervat pentru funcție. După aia numele funcției. Numele funcției merge pe același principiu ca numele variabilelor. Se pot folosi, de obicei să folosesc litere mici. Putem folosi liniuță joasă. Și e bine să dăm numele funcției exact la ceea ce face. De exemplu, avem o funcție pentru să ne printeze un număr, să-i dăm printare număr sau să-i dăm, pentru că dacă o să avem un program destul de elaborat, după aia o să ne vină foarte greu să găsim funcția respectivă ne dându-i un nume exact a ceea ce face. După aia avem parantezele. Parantezele se mai numesc și zona de parametri sau argumente. Două puncte. Sub numele funcției avem instrucțiunile funcției, sunt acel bloc de coduri din care este format. Acestea întotdeauna trebuie să vină sub numele funcției și cu un spațiu înainte. Asta pentru a defini exact că sunt blocurile, sunt instrucțiunile, sunt codurile pe care noi le-am pus în funcția respectivă. După aceea avem return. Return, cum am spus puțin mai înainte, înseamnă că returnează ceva sau nu. Poate să returneze o valoare sau poate să nu returneze valoarea. Pentru asta am pus return, este opțional. Și a doua variantă este la fel ca prima, numai că în zona de parametri, între paranteze, am folosit cuvântul parametri. Pentru a vedea exact că aceea este zona de parametri sau argumente. Cum se execută o funcție? O funcție în Python se execută foarte simplu, de fapt în toate limbajele de programare. Primul este numele funcției. Dacă nu avem parametri, închidem paranteza, deschidem paranteza. Și al doilea exemplu este numele funcției și în paranteză parametrii pe care îi punem când declarăm funcția. Bun, asta este teoria. Haideți să vedem cum aplicăm funcțiile în practică. Bun, eu am deschis deja Visual Studio Code. Aici am ajuns în carpeta pe care am creat-o cu cele două fișiere create. Intrăm în carpeta respectivă, la mine este curs Python, și creăm alt fișier. Alt fișier care se numească funcții. Punct pe Y. Întotdeauna am spus punct pe Y. Ca Visual Studio Code sau orice editor de text să recunoască că este un fișier Python. S-a deschis deja? Nu știu dacă ați observat la mine aici când se deschide, intră GitHub Copilot. O să vorbim și despre asta, o să fac un video exclusiv pentru asta. Este o inteligență artificială specializată numai pe programare, care ne ajută foarte mult cu coduri, dar numai în programare. Bun, am intrat aici ca să recapitulăm puțin. Prima funcție pe care am utilizat-o, cred eu că video trecut sau acum 2 videouri, nu mi-aduc aminte. Prima funcție pe care am utilizat-o până acum a fost print. Print cu care am printat un mesaj. Acum, funcțiile sunt de două feluri. Sunt funcții predefinite, sunt acele funcții care vin predefinite în limbajul de programare și pe care putem să le utilizăm când dorim. Și sunt funcțiile proprii, acelea pe care le creăm noi. Print este o funcție predefinită. Haideți să scriem un mesaj, învățăm Python. Mai folosim încă o dată print. Mai scriem un mesaj, învățăm instrucțiunile
de bază. Bun? Mai punem un print. Așa? Încet, încet. Încet, încet. Dacă ați scrie și corect, e mult mai bine. Avansăm. Bun, am creat 3 linii print. Acum dacă salvăm cu control S și dăm să execute, avem instrucțiunile, le dăm consolă, aici jos. Funcțiile print, toate învățăm Python, învățăm instrucțiunile de bază și încet, încet avansăm. Astea 3 instrucțiuni, astea 3 funcții print, ca programul să le execute, să spunem că noi dorim să le execute de 5 ori. Ca programul să le execute de 5 ori, avem mai multe posibilități. Creăm o funcție, le băgăm înăuntru funcției și chemăm funcția de 5 ori, utilizăm o buclă for, o să ajungem să vorbim despre asta, sau pur și simplu copiem de 5 ori, Ctrl-C, Ctrl-V, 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 Ctrl-V. Făcând această copiere de 5 ori, îi dăm Ctrl-S să salveze, executare. Și ne-a imprimat, vedeți aici în consolă, ne-a imprimat de 5 ori mesajele respective. Bun, nu este nicio problemă, dar asta înseamnă muncă pentru noi în plus. Acum, dacă ștergem ce am scris aici, ok, am rămas cu un singur bloc de printuri, atunci mergem aici, lăsăm un pic de spațiu sus și creăm o funcție. Creăm o funcție așa cum am văzut puțin mai înainte în video. Folosim cuvântul rezervat def și să numim funcția mesaj. Descriem parantezele și 2 puncte. Bun. Am creat funcția respectivă. Arătăm că sunt băgate înăuntrul funcției. Fiecare instrucțiune din funcție trebuie să aibă un spațiu în față. Bun, asta o să facem acum. Și acum am definit funcția se numește mesaj, am băgat printurile înăuntrul funcției, așa, ca să ieșim din funcție, dăm Enter și cu tasta de ștergere ajungem la același nivel unde este cuvântul def, la același nivel, și asta înseamnă că noi am definit funcția, am introdus blocul de instrucțiuni înăuntrul funcției și acum nu ne rămâne decât să apelăm funcția. Acum, niciodată o funcție nu o să se execute dacă nu o apelăm. Bun, haideți să vedem acum cum apelăm funcția. Cum o executăm. Am declarat funcția, am scris codurile înăuntrul funcției, astea se mai numesc și corpul funcției și acum am ajuns la același nivel cu cuvântul def, pentru că dacă o să apelăm funcția de la nivelul funcției print, programul va considera că apelarea funcției se face înăuntrul funcției. Și atunci trebuie neapărat să ajungem la același nivel cu cuvântul def și o să scriem mesaj, paranteze. Bun. Am apelat funcția. Apelând-o, va executa funcția. Dăm Ctrl S, executar. Și uitați-vă aici cum ne-a imprimat în consolă. Învățăm Python, învățăm instrucțiunile de bază, încet, încet avansăm. Bun, să spunem că noi, de-a lungul programului, trebuie să apelăm funcția asta de 3 ori, de 4, de 5, de 100, nu contează. Mai scriem un mesaj, mai apelăm o dată funcția. Mai jos, mai apelăm o dată funcția. Și acum, considerăm că asta este un program extraordinar de mare, cu multe linii de coduri. Nu este cazul. Așa? Și atunci am declarat o funcție ca să nu mai scriem de fiecare dată toate codurile care sunt. Asta este un caz fericit. Funcția este un caz foarte simplu. Funcția are 3 linii de coduri. Ca să nu mai scriem pe parcursul programului
codurile respective și iar toate liniile de cod pe care le are funcția, atunci apelăm pur și simplu funcția unde avem nevoie în program. Dacă salvăm și executăm, ne-a scris de 3 ori, învățăm Python, învățăm instrucțiunile de bază, încet avansăm. Haideți între mesajele respective să punem un print executare mod diferit de funcție. Bun. Între ghilimele, pentru că este un mesaj de text. Acum avem funcția apelată de 3 ori. Ăsta eu o să-l copiez și o să-l pun un pic mai jos. La fel. Avem funcția apelată de 3 ori în mesaj. Nu avem niciun parametru declarat la funcție. Și între mesajele respective putem să avem o mulțime de linii de coduri. Noi o să dăm un exemplu, cum este un exemplu atât de simplu, o să punem un simplu print între apelurile de funcție. Și atunci, dacă salvăm și executăm, ne va spune, învățăm Python, învățăm instrucțiunile de bază, încet avansăm. Și, imediat după aia, executare cod diferit de funcție. Programele normal se execută de sus în jos și atunci el intră în funcție, găsește funcția prima dată, o execută cu primul mesaj. Găsește altă funcție, este funcția predefinită print, o execută, găsește altă funcție un pic mai jos și tot așa până la terminarea programului. În continuare, haideți să găsim un element mai practic. O să declarăm o funcție care se numește sumă. Suma fără parametri pentru început. 2 puncte. Acum, declarăm înăuntrul funcției num1 egal 5, num2 egal 7. Și îi spunem print num1 plus num2. Bun, am declarat funcția, am făcut corpul funcției. Așa, acum nu urmează decât să o apelăm. Am ajuns la același nivel cu cuvântul def și scriem suma egal. Salvăm, Ctrl-S, executăm. Am lăsat și funcția dinainte și acum o să ne ocupăm un pic mai mult spațiu aici, nu contează în consolă. Și ne-a dat suma celor două. Numărul 1 plus numărul 2 egal 12. Asta este tot așa o sumă, o funcție fără parametri. Haideți acum să o complicăm un pic. O să încercăm să facem o funcție cu parametri. Bun. Declarăm altă sumă, altă funcție, suma 1, num1, virgulă, num2. Aici am introdus parametrii în funcție. Cum am declarat suma de înainte, fără parametri, de fiecare dată când o să apelăm funcția respectivă, întotdeauna ne va da același rezultat, pentru că numerele sunt egale. Numărul 1 e 5, numărul 2 este 7. Dacă avem nevoie să apelăm pe parcursul programului și să schimbăm parametrii, atunci trebuie să facem exact ca acum o funcție cu parametri. Atunci, în funcție de ce valoare dăm noi parametrilor, funcția va imprima o altă valoare de fiecare dată. Print num1 plus num2. Bun, am ajuns aici. Acum trebuie să apelăm funcția. Funcția cum o apelăm? Exact ca în suma dinainte, numai că avem parametrii respectivi. În funcție de valoarea pe care le dăm noi parametrilor, suma ne va oferi un rezultat sau altul. Spunem suma 1 egal 5 egal. Cu parametrii de 5 și 7. Numărul 1 5, numărul 2 7. Suma 1, dăm alți parametri, 10 și 13. Suma 1, 253 și 123. Atunci salvăm, executăm. Programul se execută de sus în jos. Prima dată o să intre în funcția mesaj, o să ne afișeze de 3 ori același mesaj, aici îl avem, cu mesajele dintre de apelarea funcției, de executare cod diferit de funcție.
După care o să apeleze, o să ajungă la funcția suma, fără parametri, la care o să fie rezultatul 12, pentru că avem 5 și 7. După care ajunge la suma 1 cu parametri. Și suma 1 noi o apelăm de 3 ori. Asta înseamnă că de fiecare dată când ajung la suma asta, de fiecare dată pe parcursul programului, indiferent câte linii de coduri sunt între apelările funcției, programul ne va da rezultatul pe care în funcție de parametrii pe care îi introducem. De exemplu, suma 1, 5 și 7 cu parametri 5 și 7 este tot 12 ca suma dinainte. Suma 1 cu 10 și 13, 23 și 376, rezultatul de la ultima apelare. Bun, acum haideți să dăm un exemplu de o funcție care încadrează și cuvântul return. V-am spus mai devreme că funcția poate returna ceva sau nu. Haideți să dăm un exemplu, vom șterge aici, ca să nu ne mai ocupe atâta. O să ștergem începând de aici, de la sumă, tot până sus, și o să păstrăm doar suma cu parametri. Bun, aici am păstrat suma cu parametri. Aici, în loc de print suma, o să folosim o variabilă care o să se numească rezultat. Rezultat este egal cu num1 plus num2. Și atunci o să-i spunem funcției returnează, return, rezultat. Acum, dacă nu apelăm funcția, cum v-am spus și un pic mai devreme, dacă salvăm, Ctrl-S și executăm, uitați că nu o să apară niciun rezultat, pentru că noi în momentul de față nu am apelat funcția. Nu i-am spus să scrie rezultatul. Doar funcția returnează rezultatul respectiv. Și atunci, în fața sumei, suma 1, o să punem int suma 1. Și atunci, dacă salvăm, Ctrl-S și executăm, ne va da rezultatul 12. Pentru că i-am spus sumei, scrie suma respectivă. Acum, dacă vrem să o complicăm un pic mai mult, declarăm o altă variabilă care o să se numească salvează rezultat. Care o să fie egală cu suma celor două. 5 și 7, să zic. Ca să ne afișeze, o să dăm print rezultat. Salvăm și executăm, iar rezultatul este 12. Dacă îi punem aici 5 și 10, salvăm și executăm, rezultatul este 15. Eu știu că de moment nu vedeți multă utilitate, vedeți numai că complicăm un pic lucrurile și poate nu înțelegeți exact cum se aplică aceste funcții. Dar cu timpul o să vedeți că au foarte mare utilitate și funcțiile se folosesc foarte mult în programare. Și atunci să folosesc funcții care returnează ceva, funcții care nu returnează nimic. Și aici, de exemplu, am salvat valoarea sumei într-o variabilă. Variabila respectivă am printat-o și ne-a afișat rezultatul. Astea se utilizează foarte mult. De exemplu, o să vedeți mai exemplu, o să încercăm să facem un calculator. Prima dată se introduce un număr și după aia când se apasă orice tastă de plus, minus, împărțit, nu contează, prima valoare să salvează într-o variabilă, o să vedeți, primul număr pe care îl introducem se salvează într-o variabilă și după aia trebuie să salvăm și al doilea număr într-o variabilă ca el să știe că trebuie să adune sau să scadă sau să facă orice operație aritmetică între cele două numere. Bun, haideți să o lăsăm aici pentru azi și ne vedem la următorul video. Salut!